Eu sunt în Pasir Payang, dacă pronunț bine ca și zonă, mă aclimatizez încă. Este duminică, de asta este atât de liniștit probabil pe străzi. Nu m-am obișnuit cu căldura, dovadă faptul că este ora 1 și de-abia acum ies din casă. Am leșinat de cald și azi noapte și azi dimineață. Iar trecerile între metrou, taxi și orice încăpere unde este un aer condiționat cu temperatura foarte joasă și afară unde ai impresia că intri în saună, sunt foarte bruște pentru organism și pentru ten. Cred că în curând o să renunț la machiaj de tot. Începe o nouă zi, este duminică aici, se aude o moschee în spate, se aude sunetul de la o moschee de fapt în spate. Și zic să-i dăm drumul pentru că este deja ora 1:30 și până diseară când vă duc la light show-ul de la Marina Bay, mai este ceva. Nu știu dacă auziți, dar plouă. Sunt la grădina botanică, unde am promis că ajung. De fapt am zis că mergem la grădina de orhidei, dar este în cadrul ei, adică cobor la metrou și după ce treci prin toată grădina botanică ajungi la grădina de orhidei. Din fericire m-am acoperit de ploaie când am ajuns aici. Chiar cred că auziți că plouă și tună destul de tare. Sper să se oprească oricum până plec de aici. Ce mi-a plăcut la grădina asta, care este o grădină botanică tropicală, cred că asta știți pentru că ne aflăm la ecuator, unde se află Singapore, îmi place că este foarte verde și sunt zone făcute pentru yoga, pentru copii, adică chiar nu te plictisești. Am înțeles că grădina de orhidei la care o să merg acum are vreo 1200 de specii și 2000 de hibrizi. Iar grădina botanică cu totul are o vechime de 150 de ani și este în patrimoniul UNESCO din 2015. Așa că, da, n-aveam cum să o ratez. Chiar și din Grecia am ajuns la metrou, la Botanical Garden și am coborât aici și mi-am dat seama că o să străbat până să ajung la grădina de orhidei. În general nu prea îmi plac florile, nu cele tăiate, dar trandafirii pe care îi țin prăsați și orhideile sunt printre slăbiciunile mele. N-aveam cum să o ratez. Eu zic să vă bucurați de imaginea care urmează, pentru că în Europa cel puțin nu avem așa ceva și nu vezi tot timpul o grădină botanică tropicală. Eu cred că grădina asta de orhidee mi-a ieșit în cale ca să mă liniștească. N-am văzut în viața mea ceva mai frumos. Uitați-vă și voi, sunt aproape în paradis. Probabil dacă aș fi singură, chiar m-aș simți ca în paradis, așa sunt și oameni. Nu regret nici o secundă cei $5 dați și nici faptul că picură puțin. Este minunat. Vegetație, orhidee, adică preferatele mele. Oameni care zâmbesc la orice colț și atât de mult verde. Nu știu, dacă veniți în Singapore, vă rog, eu nu ratați grădina botanică și mai ales grădina de orhidee, care se află tot în interiorul ei, într-un fel. De ce se fără băiatul? Cam ca mine acum, pentru că m-a prins ploaia în grădina botanică, dar a meritat. Sper că sunteți de acord cu mine că este cea mai frumoasă grădină botanică pe care am văzut-o în toată lumea. M-a plouat și arăt, vai de viața vieților mele, am stat și jumătate de oră pentru că n-aveam umbrelă să aștept să se mai oprească din sunetele astea. O să iau un autobuz acum și o să merg înspre Orchard Street, care e strada lor cu multe magazine din astea foarte fancy. Am aflat ieri că în Singapore există nu 1, nu 2, ci 7 Louis Vuitton. Ce să zic, cine își permite.
Ceea ce ați văzut mai devreme se numește discrepanța extrem de mare din Singapore între săraci și bogați. Adică știm că este țara cu mega mulți miliardari, dar pe de altă parte povestea Anca că aproape toate miliardaresele astea de pe aici au menajere în casă, iar duminica cu banilor câștigați 500-600 de dolari, care e nimic pentru Singapore, se duc în Orchard Tower, acolo în zona aia de am văzut mai devreme cu multe mall-uri, unde am înțeles că sunt și baruri în care prostituția este legală. N-am fost, dar o să o cred pe cuvânt pe Anca. Se duc și doar stau și mănâncă sandwich-ul primit și cred că se uită la magazine și la vitrine cum am făcut și eu, că mă simt la fel de săracă ca și ele. O să închid aici vlogul pentru că arăt într-un hal fără de hal după ce m-a și plouat aici și m-a bătut soarele în cap. Nu am mâncat mai nimic decât sunt în Asia, nu știu, nu mi-e foame, am mâncat un singur sandwich, niște fructe dimineața și un singur sandwich cu somon, mai ales că eu nu mănânc carne, la mine e mai complicat așa să-mi placă mâncarea lor, deși îmi place noodles în mod normal, îmi place orezul, îmi place și mâncarea picantă, dar nu știu, nu m-a tentat încă nimic, bănuiesc că n-am ajuns încă să o descoper cum trebuie, urmează, mai am destul timp să de-abia în ziua numărul 2. Dacă ați aflat ceva informație utilă în vlogul ăsta, nu uitați să dați și un like, un comment, să spuneți ce v-ar plăcea să mai aflați din aceste vloguri. Data viitoare să vă duc într-un river cruise foarte drăguț, zic eu, de acum sunt excited de pe acum. Dar până ajung eu să-l editez, să-l urc sus, aș aprecia enorm să vă abonați la canal, să dați și prietenilor voștri. Apropo, este și un concurs deschis, intrați la mine pe pagina de Facebook și aflați mai multe detalii, iar pe blog tocmai am postat un articol nou despre această experiență de Digital Nomad în Asia. Despre Digital Nomad data viitoare, pentru că încă sunt în concediu. V-am pupat din acest mall din Singapore, de la Marina Bay, și nu închideți, stați până la final pentru că urmează jocul de lumini, care este probabil atracția numărul 1 din Singapore. O să vă placă!